Salutare, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: rușii au ocupat Alexandropolul în regiunea Donetsk și au avansat la granița cu regiunea Dnepropetrovsk, spun analiștii Institutului Deep State. Marea Britanie ia în considerare desfășurarea de trupe în Ucraina pentru 5 ani. Zelenski a anunțat un pachet de sancțiuni puternice împotriva flotei din umbră și a propagandiștilor ruși. Putin este răul pur, așa îl caracterizează consilierul spiritual al lui Donald Trump în războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Cum a ajuns la această concluzie consilierul spiritual și ce îl îndeamnă pe Donald Trump să facă? Foarte, foarte interesant de văzut în acest material. La final discutăm analiza Deep State a fronturilor și, bineînțeles, evoluția campaniilor rusești, ofensive rusești și ucrainene din ziua 10 aprilie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului. Rușii au ocupat Alexandropolul în regiunea Donetsk și au avansat la granița cu regiunea Dnepropetrovsk, spun analiștii think tank-ului ucrainean, Deep State. Potrivit informației Deep State, trupele ruse au ocupat așezarea Alexandropol din regiunea Donetsk și de asemenea au avansat adânc în pozițiile ucrainene în satul Uspenovka, situat la 6 km de granița administrativă cu regiunea Dnepropetrovsk. Rușii au ocupat Alexandropolul și de asemenea a înaintat lângă Novobahmutovka și în Uspenovka. Și aici vedeți harta, o să reluăm pe larg în analiza hărților la finalul materialului. Marea Britanie ia în considerare desfășurarea de trupe în Ucraina pentru 5 ani. O veste foarte interesantă, pentru că Marea Britanie are în vedere să-și desfășoare trupele în Ucraina timp de 5 ani, conform planurilor aflate acum în discuție cu aliații. Conducerea militară a Marii Britanii dorește astfel să ajute la antrenarea și reconstruirea armatei ucrainene pentru a preveni o nouă invazie rusească. Această schemă a fost propusă în cadrul discuțiilor dintre Marea Britanie și Franța privind coaliția celor hotărâți. În general, părțile au în vedere diverse opțiuni pentru trimiterea de trupe. Una dintre ele sugerează trimiterea forțelor conduse de europeni în Ucraina pentru a descuraja mai întâi Rusia să nu încalce orice reglementare și pentru a oferi armatei de la Kiev o pauză atât de necesară. Planificatorii militari francezi sunt convinși că liderul de la Kremlin, Vladimir Putin, este puțin probabil să sancționeze un alt atac împotriva forțelor occidentale din interiorul Ucrainei, atunci când trupele sale pot ocupa doar zone mici. Conform planului, forța de menținere a păcii, condusă de Franța și Marea Britanie, ar oferi de asemenea asistență pentru protejarea cerului și a mărilor Ucrainei, dar scopul principal al desfășurării va fi în continuare acela de a ajuta imediat la pregătirea și reconstituirea forțelor armate ucrainene pentru a descuraja un alt atac rusesc. Potrivit The Telegraph, forțele străine vor fi apoi retrase în etape, retragerea finală având loc în aproximativ 5 ani. După ce a coprezidat reuniunea celor 30 de națiuni, secretarul britanic al apărării, John Gillan, a spus că nu va dezvălui detalii despre planurile aflate în discuție pentru a-l face pe Putin mai înțelept. Mergem la următoarea informație. Zelenski a anunțat pachete de sancțiuni puternice împotriva flotei din umbră și a propagandiștilor ruși. Președintele Zelenski a anunțat că Ucraina pregătește pachete de sancțiuni împotriva Rusiei, în special a flotei din umbră. Sursa informației, Zelenski în adresarea de seară.
Ne pregătim propriile pachete de sancțiuni ucrainene, există o justificare corespunzătoare din partea serviciilor speciale. Acestea sunt pachete puternice, atât pe flota de petroliere din umbră pe care Moscova o folosește pentru a finanța războiul, cât și pe propagandiștii de război, cei care încearcă de fapt să ne slăbească apărarea și să ajute Rusia și de asemenea au avut influența asupra unor nume de funcționari ucraineni. Potrivit președintelui, decretele relevante sunt în curs de pregătire. Acest lucru se va întâmpla în etape. De asemenea, lucrăm pentru a sincroniza pachetele noastre de sancțiuni cu deciziile partenerilor noștri, în primul rând Uniunea Europeană și alte jurisdicții puternice din întreaga lume, a menționat Zelensky. Și acum trecem la ziua 1143 a războiului din Ucraina, în care rușii au pierdut 1210 militari, un tank, 15 vehicule blindate de luptă, 61 de piese de artilerie și un lansator de rachete. Și aici aveți lista în integralitatea ei, cu pierderile rusești atât de la începutul invaziei, în prima coloană, cât și în ultimele 24 de ore, în paranteză. Putin este răul pur, sau mai bine tradus, este răul în forma sa pură, spune consilierul spiritual al lui Trump în războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Când președintele american Donald Trump a întrerupt ajutorul militar pentru Ucraina luna trecută, consilierul lui Trump spiritual, pastorul Mark Burns, a susținut decizia. În această săptămână, Burns îl îndeamnă însă să trimită la Kiev mai multe tancuri, avioane de luptă și apărare aeriană. Acum cred că sprijinirea Ucrainei este în primul rând America trebuie să o sprijine, spune el pentru Kyiv Independent într-un interviu pe 9 aprilie. Schimbarea dramatică de poziție a lui Burns vine după o călătorie în Ucraina, unde a asistat direct la atrocitățile comise de către Rusia, vizitând locul unui atac cu rachete în Kryvyi Rog, care a ucis 20 de persoane, inclusiv 9 copii, despre care v-am vorbit săptămâna trecută. Lucru care s-a întâmplat și a fost atât de atroce ca orice altă crimă de război, de la Bucha, Irpin sau din alte regiuni, la Herson, sau nu mai vorbim de Mariupol, că acolo cred că sunt zeci de mii de oameni, încă nu se știe, pentru că este un teritoriu ocupat de ruși, n-a fost eliberat încă de ucraineni și acolo sunt la Mariupol zeci de mii de victime. Și aici vedem postarea pastorului Mark Burns, care a văzut și el despre ce e vorba în propoziție. Ar trebui să treacă și berbecii ceilalți, care își dădeau cu părerea și spuneau despre Putin că este un om bun și, în principal, vicepreședintele american, pe ăsta l-aș trimite acolo, cum îl cheamă, Vancea, DJ Vancea, J.D. Vance, și pe consilierul, trimisul, emisarul special, nici nu mai știu cum îl cheamă, nici nu merită reținut numele lui. Ăștia ar trebui trimiși acolo să vadă și ei și atunci să vedem ce ar mai consilia, ce tablouri ar mai aduce către Trump. Tablouri cu fața, cu fățăul lui Trump. Nu ne mai lungim pe lucruri și pe epitete și trecem direct la, iată, aici avem harta celor de la Deep State, să vedem dacă în ultimele 24 de ore au existat evoluții ale fronturilor. Vom merge pe repede înainte. Așa cum putem observa din această hartă, în sud nu au existat evoluții importante. În zona Pokrovskului vedem aici o mică zonă, dar extrem de mică, așa, în Uspenivka, așa cum se poate vedea, este o zonă de aproximativ jumătate de kilometru, lungime pe
300, 250 de metri, deci un sfert de kilometru pătrat. Da, mergem mai departe să vedem și alte direcții ale frontului, unde rușii, din păcate, așa cum vedem, esențiale au reușit să avanseze. Vorbeam și vă prezentam harta Alexandropolului. Aici rușii, așa cum se vede, au înghițit o halcă destul de mare și dacă raportăm la scara metrică pe care o avem în stânga, stați să vă arăt și vouă, putem să observăm că rușii aici au 7-8 km lungime pe maxim, în cea mai lată zonă sunt 3. Deci să zicem un 2 în medie, pe 8 km e vorba de vreo 15 până la 20 de km pătrați și acesta o suprafață destul de mare, din păcate, așa cum vedem din această imagine. Deci cineva să-i spună lui Donald Trump să-i reamintească că oamenii ăștia ruși nu vor pace, Putin nu vrea pace, pentru că continuă atacul și se pregătește și, așa cum vă spuneam ieri, de o ofensivă foarte, foarte mare în nord, la Sumă și în zona Harkivului. Aici avem harta Toretskului, care în viziunea celor de la Deep State nu prezintă nicio modificare esențială și foarte bine este că este așa, la fel și Chasov Yar. Și mergem mai la nord, unde de asemenea vedem că nu sunt modificări ale fronturilor. Zona Kurskului mai este interesant de văzut dacă ucrainenii mai dețin teritorii în această zonă. Așa cum putem vedea, în continuare Ucraina deține teritorii și în ultimele 24 de ore nu au pierdut suprafețe și vedem aici în stânga scara metrică sau kilometrică. Este o suprafață destul de importantă, undeva la tot așa cam cât au reușit rușii să ocupe la Alexandropol, undeva la 20 de kilometri pătrați, poate chiar puțin mai mult. Mergem mai departe la evaluarea campaniei ofensive rusești pentru data de 10 aprilie în viziunea analiștilor de la Institutul Războiului, pentru studiul războiului. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a declarat pe 9 aprilie că Ucraina este interesată să achiziționeze un pachet mare de arme din Statele Unite, eventual în cadrul unui viitor acord de minereuri, de minerale, metale rare, SUA-Ucraina ca parte a eforturilor ucrainene de a obține garanții de securitate care să descurajeze o viitoare invazie rusească. Continuarea acuzațiilor nefondate ale Rusiei de încălcări ucrainene ale încetării focului din zona energetică, loviturilor energetice, în ciuda lipsei unui acord oficial de încetare a focului disponibil public, demonstrează modul în care Rusia va acționa, probabil în cazul în care Rusia acceptă încetarea focului la sol, la care Ucraina și Statele Unite ale Americii au convenit deja. Rusia continuă să folosească discuțiile bilaterale cu Statele Unite pentru a amâna negocierile despre războiul din Ucraina, sugerând că Kremlinul rămâne neinteresat de negocieri serioase de pace pentru a pune capăt războiului. Se pare că Rusia folosește rețelele sociale și stimulente financiare pentru a recruta cetățeni chinezi care să se alăture voluntar în armata rusească. Forțele ruse au executat recent un prizonier de război ucrainean în direcția Lăman. Lucruri grave care în continuare se întâmplă și de care Occidentul colectiv, inclusiv Statele Unite ale Americii, ar trebui să țină cont în negociere când vine vorba de a negocia cu criminalul de război Vladimir Putin și cu ceilalți criminali de război de la Kremlin. Kremlinul continuă să folosească narațiunile pe care le-a folosit istoric împotriva Ucrainei pentru a stabili condiții care să justifice o posibilă agresiune viitoare împotriva Estoniei. Bun, și acum trecem la hărțile Institutului pentru Studiul Războiului. Aici avem Kurskul, Belgorodul,
Lugansk, Donetsk, Toretsk, iată că la Toretsk ucrainenii în continuare reușesc să rămână și să pună probleme armatei rusești. Pokrovsk, da, mi se prezintă o înaintare a ucrainenilor la Shevchenko, dar asta v-am prezentat-o deja ieri, nu este de astăzi. Novropavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu această ultimă informație încheiem materialul nostru de astăzi. Iar dacă ați găsit informații utile în acest material, în acest videoclip, nu ezitați să îl distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Apreciez mult acest lucru.